am rămas bun, dar vai. Cuciu. Și de lens. Alo? Cuciu. La distanță de mai bine de un an jumate a venit și Andrei să vadă prima dată. Am inspectat lucrările. Și? Lucrările de curg. De curg, da. De curg, da. Am urcat, am scoborât, am dat, am văzut, am verificat. Principiul este un pic de slizistă izvest. Da, izvestul este de primul se transformă în abalocică și devine bâlci. Fumează mușchi minioleacă. Iată așa, așa. Nu, te rog, mâna, orizontală. Da? Eu sunt pe domnul profesor, am zâmbrăcat. Bine ați venit la pensionat tinereță. Astăzi în meniu avem cășuță, chisel, kefir. Acum e cea mai bună perioadă de bird watching. Că a început în perecherea păsărilor, taman acum luna aprilie. Eu cred că noi de grabă și pui aici o să avem la pohrebea. Păi iată, eu ce nu pot să înțeleg? Deloc nu pot să înțeleg. Oamenii cărora le place să iasă în natură, să petreacă timpul în weekend. Iată, tu vii în natură, în toată simfonia asta. Și tot ce trebuie să faci este pur și simplu să nu faci nimic. Să nu adaugi gălăgie, să nu faci grătar. Adică pur și simplu stai și savurează această simfonie. Eu nu pot să înțeleg de ce cineva ar vrea să iasă în natură și să pună boxa la maxim ca să asculte un ruchiver. Asta poți să asculti și în curte, în casă. Tu n-ai simț nicio fel de diferență. Dar aici, dacă vii, cred că episodul de astăzi va fi pentru a atrage atenția tuturor romanticilor ca și mine spre marea diferență dintre vis și realitate, dintre ce se desenează în proiectul pe care îl primești și cât de aproape asta este cu ceea ce primești într-un final. Și mai ales, cred că aș vrea să atrag atenția în acest episod la partea funcțională și tehnică a viselor noastre. E minunat că imaginația noastră poate să ne ducă spre cele mai trăsnite idei, dar e foarte important să fim cu picioarele pe pământ. Eu știu că asta este un nonsens, să zbori și să fii cu picioarele pe pământ, dar când vine vorba de o construcție, de un imobil, de o unitate de casă sau de cazare, e foarte important ca ceea ce ne dorim noi să vedem mereu să fie pus la îndoială și chestionat la nivel de dar tehnic asta este posibil? Dar tehnic, care sunt consecințele? Dar tehnic, cum asta se va exploata? Dar tehnic, cât asta mă va costa ulterior? Pentru că eu cred că am căzut în capcana propriului meu vis, în sensul unei închipuiri de la care am pornit, că mi-ar plăcea să salvez o casă veche. Dar odată ce am înțeles că această casă veche nu are decât două odăi, nici baie, nici bucătărie, deci maxim ce pot eu face aici este să vin să rămân peste noapte cu o toaletă undeva în grădină, iar investițiile de restaurare sunt foarte, foarte mari, începând de la un acoperiș nou, terminând cu pereții, încălzire, termoizolare. Deci investițiile sunt foarte mari atunci când vrei să salvezi o casă veche. Și văzând mărimea investițiilor făcute deja în dorința mea micuță de a salva o casă veche, atunci am zis că eu trebuie urgent să iau măsuri. Eu nu sunt sigură că asta a fost o decizie deșteaptă, pentru că probabil, din punct de vedere financiar și mai ales a sănătății mentale,
ar fi fost mult mai simplu să dărâm și să construiesc liniștit, de la zero, cu toate rigorile tehnice și tehnologiile moderne. Dar nu. Și cred că în asemenea cazuri joacă un rol important specialiștii la care ne adresăm. Pentru că specialiștii, de asta și sunt specialiști, că atunci când văd niște idei nu neapărat, nu neapărat bune într-un final, ei trebuie să alerteze, să atenționeze clientul și să-i spună: uite, e foarte frumoasă ideea ta, bravo, dar totuși, uite, uite la ce te aștepți, uite ce se va întâmpla. Aici e un tip de construcție, făcut cândva, cu tehnologiile care nu existau atunci, glod și piatră. Aici tu vrei o construcție nouă, ca să le unești între ele. Trebuie să ai grijă la hidroizolare, la conexiuni, la pereți care permanent vor umbla. Iată, eu lucrurile astea nu le-am auzit la început de proces de construcție. Dar hai să încep cu începutul. Valeu, valeu. Și simfonie. L-auzi? Andrei mi-a lăsat o ciocolată pe mouse-ul de la laptop azi dimineață. Aveți voi și aveți cu ciocolatele? Andrei e mare iubitor de ciocolată, pe minim o m-a lipsit. Dar mai mult contează nici nu ciocolata, dar gestul. Că noi suntem supărați unul pe alta muia. Dacă așa la supărare, mi-a lăsat o bucățică de ciocolată pe mouse. Eu cred că ei aici ar începe să se audă, nevorbind unul cu altul. Că eu cred că problema oamenilor supărați unul pe altul, că fiecare are sentimentul că nu este auzit. Ia Ctelis, Gicu, ele ne-au văzut și ne-au simțit. Uite la ele, parcă sunt niște corăbioare. Eu tot aș vrea să mă apropie, dar ele o să plece. Ia uite-o cum aterisează. Uite ca un avion! Dar n-am venit în zadar la Pohrebea, aici pe mal, pentru că aici cel mai bine poți să-ți calmezi strunele nervilor. Din păcate, în Moldova, noi frecvent avem motive să ne întindem strunele. Iată, eu, de exemplu, sunt după o noapte în care noi n-am avut deloc apă acasă. Și mai mult, nu atât m-a îngrijorat sau m-a întristat lipsa apei, cât lipsa unei griji din partea autorităților pentru locuitori. Nu mă pot nici de cum după Canada împăca cu asta, cu lipsa de empatie. Îmi lipsește foarte mult, anume din partea autorităților, că printre oamenii empatie mai găsești și grijă și suport. Dar iată, anume din partea celor care sunt plătiți de noi ca să aibă grijă de noi. Acolo caut empatie și încă nu pot să dau de dânsa. De asta, mama natură pe noi, pe toți ne primește, nu ne discriminează pe nimeni, supărați, fericiți, împăcați, supărați pe viață, pe dragoste, pe toți ne primește. Așa că eu nu mi-am dat seama când am ales locul ăsta că eu așa de tare o să am nevoie de acest lac, de acest mal și de acest nistru, pentru că anume aici
vin să-mi ling rănile. Eu nu știu dacă în visul cuiva care își dorește să aibă o casă la țară se încadrează asemenea detalii, dar ele sunt foarte importante. De exemplu, asta e clapeta de la toaletă. Și e foarte important clapeta de la toaletă să fie de calitate. Pentru că ea trebuie să vă servească mult timp și contează și partea de design, nu numai funcționalitatea. De exemplu, inițial, la noi clapeta de la toaletă trebuia să fie deschisă la culoare, pe urmă bej și într-un final am decis să o combinăm cu restul sanitarilor. Și atât vreau să o văd, să mă asigur că totul e corect și clapeta mea este de culoare neagră. Eu le-am adus astăzi aici pentru că azi urmează să înceapă lucrările de instalare a sanitarilor. Așa că atenție când vă alegeți clapeta. Știu că asta nu e tare romantic. Dar, apropo, calitatea... O, asta este fazanul meu de aici. Noi cu șo să-l găsim. Calitatea, funcționalitatea și durabilitatea se ascunde în cele mai mici detalii, mai ales când vine vorba de construcția unei unități de cazare, unde noi nu ne așteptăm ca chiriașii să fie grijulii, să fie atenți cum exploatează. Și atunci trebuie să nu economisim, să investim în calitate, ceea ce ne va asigura și durabilitate. Două clapete cu mine și mai am ceva. Mai am ceva. Am adus lavoarele. Vrei să te ajut? Nu știu, mergi la tine, parcă ești la camera. Da, tu hai, filmează, ajută-mă, Gicu. Despre lavoare ce vă pot spune? Ia câte-le, cum sunt ele. Mă tin că-s din cupru. Dacă nu mă înșel, sunt două la număr, pentru că sunt două băi. Le-am comandat de la Outlet, de la o companie, mă tin că italienească, nu mai știu. Iată așa arată. Asta e o structură. Deci textura mai bună leacă. O secundă. Este. Da. Așa că fiți pregătiți în cazul în care vă interesează așa o aventură, să vă ocupați și de așa detalii. Vedeam de adezive, ceramică, biecuri, corpuri de iluminat. Nici nu vă povestesc. Nu, e deja e pus. E, poate, el special a scris, nu intrați ca să nu se apuci fiecare. Ei, Gicu, noi aici avem progres. O promis până joi să o termine. Și pe aici, cine o să vrea să iasă afară. Și mi-a venit o idee, am văzut-o recent într-o curte. În loc să facem ciubăr, să adâncesc o cadă. O cadă, chiar și una veche, să o găsesc, poate o vopsesc, poate nu o vopsesc. O cadă și omul vine și se adâncește în cadă, dă drumul la apă. N-ar fi fain. Iarna în zăpadă direct. Uh-huh. Apropo. Ok. Și mai avem noi aici.
Știi unde putem noi filma? Pe terasă. Da. Deci noi acum suntem la etapa în care trebuie să fie instalate ușile și ferestrele la casa veche, ușa de intrare, ferestrele, pentru că atâta timp cât ele nu sunt instalate, nu pot fi terminate toate lucrările de finisaj și nu putem progresa cu podelele. Deci odată instalată ușa, ferestrele, deja se poate merge la celelalte lucrări și nu putem progresa, pentru că meșterul care produce aceste piese din luna noiembrie ne tot promite că vine săptămâna viitoare, noi suntem în luna aprilie, nu mă întrebați nimic, că n-am să vă spun. Este unul dintre dureroasele fenomene cu care mă confrunt aici. Oamenii nu se țin de cuvânt, oamenii nu respectă angajamentele, nu toți, foarte important de menționat, nu toți, dar sfatul și recomandarea mea, mereu semnați, banii când îi dați semnați, comenzile când le plasați semnați, prevedeți neapărat penalități pentru întârziere, ca cei care semnează din partea lor să aibă măcar un pic de frică, dacă nu de Dumnezeu, măcar de penalități și de bani pierduți. Deci asta e o durere mare, ușile. Poți să vii să vezi că în momentul ăsta e gol. Deci asta este o durere. Și altă durere este că nu putem lua nici de cum o decizie în privința bucătăriei. Bucătăria trebuie să fie iată aici și inițial în proiect eu mi-am dorit foarte tare o bucătărie turnată în beton, ceea ce în Moldova nu se prea practică sau nu s-a făcut, meșterii nu știu cum să o facă și n-am găsit niciun om încă până acum care să-mi spună foarte bună idee, știm cum să o facem, o să fie de nota 10, nimeni. Toți, absolut, mă conving să nu fac. O să crapi, o să lasă pete, o să tot și eu nici de cum nu pot renunța la dorința de a face o bucătărie turnată în beton. Și suntem acum în faza de calculare a acestei bucătării, ca să ne dăm seama într-un final cât ne va costa, pentru că ea urmează să fie turnată în beton și fațadele trebuie să fie făcute din lemn. Aștept acum bugetul. Apropo, o altă chestie cu care iarăși mă confrunt aici. Nimeni nu vrea să facă buget în avans. Tot zic, facem, ne apucăm și pe urmă vedem la ce ieșim. Nu, eu la toți le spun, dați cifrele în avans, măcar să înțeleg la ce să mă aștept. Eu admit că pot fi un 20% în plus, dar dați-mi să văd la ce să mă aștept. Așa că, iată, bucătăria, să progresăm cu bucătăria, cu ușile și chiar zilele acestea ar trebui să terminăm cu sistemul de încălzire, să-l testăm, să vedem cum funcționează. Au venit toate sanitarele în sfârșit, le-am așteptat vreo 2 luni să ajungă. Deci asta înseamnă buda, robinetele, la capitolul robinete la fel. Nu știu, poate eu așa am fost convinsă, dar mi se pare că a fost o decizie corectă să nu economisim. Pentru că, iarăși, e vorba de un loc în care oamenii se vor schimba permanent și noi nu ne putem aștepta ca oamenii să fie grijulii cu mânerele, cu dușul. De asta trebuie să investiți în piese de calitate, chiar dacă ele sunt mai scumpe. Noroc din nou de pe Petrecan 15, aici unde se află cel mai mare magazin de grătare din Chișinău. Astăzi vreau să vă povestesc de ce ar putea să vă intereseze grătarul
ou și care sunt avantajele gătitului într-un ceaun afganez. Iar dacă aveți un pic de răbdare, vă voi spune ce trebuie să faceți până pe 12 septembrie ca să participați în tombola aniversară a celor de la Grill Market, în care se pun la bătaie mai multe premii, inclusiv un super grătar. Faceți cunoștință grătarul Kamado, grătarul sub formă de ou, care este tapizat pe interior cu ceramică, ce îți permite gătirea lentă și savuroasă a mâncării, păstrând toate aromele ingredientelor folosite. Acest tip de Kamado are un display electronic, are propria sa aplicație pe care o puteți instala pe telefon și cu ajutorul acestui termometru vă conectați la ceea ce gătiți aici și când va fi gata mâncarea, veți fi anunțați chiar pe ecranul telefonului. Cum vă pare asta? Vadim, în afară de faptul că acest grătar arată foarte apetisant și te invită la gătit, care sunt marile avantaje ale acestui egg? Deci, avantajul lor de bază este că ceramica se încălzește și cu 2 kg de cărbuni le puteți găti în jur de maxim 8 ore. Asta e un avantaj foarte mult și respectiv chiar și dacă aveți gen pensiune sau de găti mult și calitativ, adică el este foarte benefic în acest aspect. Sunt economicoase. Da, și el, apropo, are garanții pe viață. De obicei, cu un produs chinez este problema că în interior este coșul de ardere și el cu timpul crapă. Acesta are un sistem inovativ, chiar și capacul ăsta, vedeți, foarte ușor se ridică. Sunt doar niște petale care deja de la diferența de temperatură ele se constrâng și se dilată și respectiv noi omitem acest aspect de defect. Vadim, mi-a făcut din ochi această invenție. Am mai văzut pe la oameni că o gătesc în ele, dar nu știu ce sunt. De fapt, sunt ceaune clasice, ele funcționează după principiul, deci au presiune în ele și gătesc foarte rapid, comod. Și avantajul de bază, pentru că ne folosind ulei și procesul de prăjire, hai să spunem așa, obții produs foarte, adică foarte rapid și foarte dietic. Adică asta e avantajul lor de bază. Adică sub presiune, cum ar fi din limba rusă, scaravar, căcătare. E fix. Aha. Dar voi îl numiți ceaun afganez. Ceaun afganez. Noi le aducem din... Explică-mi cum funcționează el. Se răsucește. Deci acolo este presiune și el trebuie bine fixat. Punem acolo mâncarea. Mâncare. Nu trebuie să punem mult ulei. Putem să o aranjăm în straturi. Mai mult e despre înăbușire și calitatea gătirii. Și aici sunt supapele de siguranță. Atunci când presiunea crește, ele pur și simplu încep să dea adică pară. Și respectiv înseamnă că deja alimentele sunt gătite. E foarte benefic. Așa că să știți, la Grill Market găsiți nu doar grătarele performante de ultimă generație, dar găsiți și asemenea invenții cărora le atrageți atenția în cazul în care vreți să gătiți mâncare mai sănătoasă, stai că eu din cât știu aceste ceaune sunt bune că păstrează tot sucul mâncării. Da. Ea nu se evaporează aroma, da? Și respectiv dacă aveți și bucată de carne care este, adică ea se face fragedă, în general se scoate de pe os, adică tot e și mult mai clar că e mai calitativ. Și la final despre un grătar care se aseamnă cu un hotel all inclusive. Deci el este un grătar pe cărbune de ultima generație. Beneficiul lui, pentru că noi plasăm aici cărbune, el singur se aprinde și practic există, adică noi evităm efectul nociv de la cărbune. El preia temperatura și o dă în camera de ardere. Mai mult gătește deja temperatura decât caderea directă a grăsimilor pe cărbune, ceea ce formează dioxid de carbon și este cancerigen. Și este practic unicul grătar pe cărbune care poate fi reglabil, adică setați temperatura la 300 de grade, 350, de obicei acest lux nu poate fi permis la oricare grătar. Grătarul ăsta prăjește, coace, frige. Și afumă. Și afumă. Anul acesta Grill Market împlinește 4 ani de activitate. Cu această ocazie, sunteți invitați să aprindeți un grătar și să participați la o tombolă. Până pe data de 12 septembrie veniți la Grill Market, faceți orice cumpărătură care depășește 400 de lei și nu uitați să aruncați bonul fiscal în boxa pentru tombolă. Premiile, bineînțeles, grătare. Atunci când a trebuit doar să schimb acoperișul casei vechi pentru că ea deja se dărâma, fără să am vreun plan foarte concret, planul era doar să salvez acoperișul, pentru că din cauza că acoperișul era distrus, vechi, prin el apa intra în casă și dărâma pereții.
Și văzând cât de mulți bani mi-a luat acoperișul, după care meșterii mi-au spus, dar stați un pic că, de fapt, casa se duce pe o parte, că ea nu are fundație, hai să o întărim cu armatură, hai. Și când vedeam notele astea de plată și mă întrebam, stai puțin, dar eu ce primesc în schimb? Am zis, stați un pic, hai să revizuiesc ideea. Dacă tot investesc niște bani, să o transform într-o afacere. Acum când mă gândesc, afacere. Afacerea doar este să investești ceva și pe urmă să scoți mai mult ca să acoperi costurile și să rămâi cu plus. Despre asta e afacerea. Cunoșteam un arhitect, mare iubitor de arhitectură vernaculară. Ce înseamnă vernaculară? Asta este arhitectura tradițională a satelor noastre. Și știam că dacă mă voi adresa la el, va avea o atitudine grijulie față de această casă. De altfel, ceea ce s-a și întâmplat, pentru că Andrei Vatamaniuc niciodată nu mi-a zis dărâmă casa, nu-ți trebuie asta. El a mers exact pe dorința și visul meu. Iar eu eram inspirată de proiectele pe care le vedeam pe tot felul de site-uri de arhitectură, concursuri de arhitectură, proiectele pe care le vedeam în alte țări, unde o construcție veche, o moară, o fermă părăsită, nimereau pe mâinile unui designer talentat și a unui arhitect talentat care transformau asta într-un obiect prețios, atât vizual cât și funcțional, și aplicau pe urmă cu aceste proiecte la concursuri. Și eu eram atât de inspirată de poveștile astea romantice, transformare, salvare, protecție, conservare și modernizare de bun gust, încât am zis, uite, și eu aș vrea ceva de genul ăsta, să conectez eternitatea cu modernitatea. Cum? Printr-un coridor de sticlă. Și m-am adresat la Andrei și am zis, Andrei, te rog, ajută-mă să creăm un proiect care ar putea deveni nu doar o simplă pensiune, ci o poveste care ar duce o bucățică de faima Moldovei, o poveste care i-ar inspira și pe alți oameni să își dorească casele pe care le moștenesc, să le transforme în chestii moderne, dar de bun gust. Pentru mine întotdeauna a prevalat prioritatea ca orice s-ar face cu o construcție veche să se păstreze spiritul acestei construcții, să se lucreze cu materiale apropiate de acea construcție, să nu se intervină cu materiale ieftine, necalitative, și totodată să fie mare grijă pentru aspect, cum asta în final arată. Și Andrei și-a luat, nu mai știu, probabil vreo 2 luni ca să revină cu o idee a ceva care era destul de aproape de ceea ce mi-am dorit eu. Casa veche, conservată, la maxim aspectul să corespundă cu ceea ce am cumpărat eu, un coridor de sticlă. Aici, pe suprafața asta, plante, verdeață și după aia o construcție nouă, modernă, care oricum să păstreze spiritul locului și care să asigure o priveliște frumoasă spre Nistru. Cu Andrei, inițial discuția era despre o casă de locuit. De aceea, proiectul pe care el mi l-a propus era proiectul unei case de locuit, care era prevăzută pentru o familie și maxim niște prieteni, niște un cuplu de eventual invitați. Adică nu prevedea multe locuri de cazare, mai multe facilități, mai multe blocuri de baie, blocul sanitar. Și nouă ne-a luat niște ajustări
despre cum văd eu, cum vede el. Andrei și-a dorit foarte mult ca odată ce casa veche se conectează cu casa nouă, să avem parii ăștia de lemn pe perimetrul casei, care să reproducă cumva aspectul caselor vechi. Pentru mine a contat în momentul acela mult să avem geamuri panoramice spre Nistru, pentru că acesta e farmecul anume acestui loc, aflându-ne pe vârful satului și cu o priveliște atât de frumoasă spre Nistru, oamenii să poată, petrecând timpul în casă, să păstreze contactul ăsta cu natura și cu râul. Ce cred că mai conta, mie mi-a plăcut foarte mult ideea de tablă suedeză, este tabla cu care e făcut acoperișul casei. Probabil acum, dacă aș relua ideea tot pe tablă suedeză, aș merge și poate chiar aș îmbrăca toată casa în tablă suedeză. Mie îmi place acest material, îmi place aspectul lui, îmi place că e un material durabil și foarte minimalist. În egală măsură am fi putut să mergem și cu oale, dar cred că pe o suprafață atât de mare și mai ales o construcție modernă, tabla suedeză s-a pupat foarte bine. Contează doar să fii specialiști meseriași și să știi să lucreze cu tabla suedeză. Deci nouă ne-a luat câteva luni ca să ajungem la ideea pe care ulterior am agreat-o. Andrei a creat posibilitatea ca eu să vizualizez ideea lui, ceea ce e foarte comod și cred că asta aș recomanda tuturor, ca atunci când lucrați cu arhitectul să vă asigurați că vă va oferi ulterior posibilitatea vizual să navigați prin proiect și să vă închipuiți fiecare spațiu, ce și unde va fi, cum e amenajat lucru și mai ales circuitul. Pentru că circuitul, el de fapt dictează experiența. Care va fi primul lor contact cu casa? Care este primul contact în casă când intră? Ce văd ei în primul rând? Unde se află băile? Cât de accesibile sunt ele de la dormitoare? Cât de spațioase sunt? Și, iată, bună oară, ce cu ce eu m-am confruntat ulterior, pentru că sarcina care i-a fost pusă arhitectului a fost de ceva pentru o familie și practic încă un cuplu de invitați, spații de depozitare. Pentru că odată ce am luat decizia, văzând cât de mulți bani mănâncă șantierul de a transforma asta de la ceva personal la o activitate comercială, mi-am dat seama că nu am suficiente spații de depozitare. Adică locuri în care să ții și o debara pentru produse, și un spațiu tehnic în care să ții toată chimia necesară în casă, praf de spălat, tot felul de soluții de îngrijire. De asemenea, în casă mereu este nevoie de spații de depozitare de obiecte, cum ar fi mingi, încălțăminte, tot felul de chestii. Și dacă nu este prevăzut pe teritoriu un alt spațiu de depozitare a acestor lucruri, e complicat. De aceea, într-un final, noi am renunțat la unul dintre pereții de sticlă, în plus că asta vulnerabiliza și termoenergetic pensiunea, pentru că un perete de sticlă înseamnă automat pierdere de căldură și am păstrat doar cumva peretele de sticlă spre Nistru, dar cel de la drum l-am transformat într-un perete normal, ca să putem crea acolo o garderobă și un spațiu pentru mașină de spălat, de uscat și așa mai departe. Eu am văzut ieri un anunț din partea autorităților că poluarea aerului în Chișinău a depășit cotele maxime. Și m-am întrebat, plămânii noștri, simțurile noastre olfactive, când ne vor da de știre, pentru că eu n-am simțit această poluare atât de mult. Dar e îngrijorător că despre asta se vorbește deja deschis.
fără cenzură, pentru că vii aici la Nistru, la o distanță de vreo jumate de oră de Chișinău și vrei să dormi de la atâta abundență de oxigen. Simți mirosul de mare, simți? Da, este. Am fost în weekend aici cu copiii și vine multă lume, tare îmbucurător și foarte îmbucurător. Noi suntem acum după acest weekend și e destul de curat. Așa de tare le sunt recunoscătoare oamenilor care aleg conștient să rămână oameni. Oameni de treabă, adică. Mie mi se pare cel mai amuzant în cazul lebedilor, care sunt niște păsări așa de elegante și fine și subțiri. Felul în care ele își ridică fundul în sus. Ele sunt așa de amuzante, uite la ele. Tu le-ai prins? Uite cum își ridică fundul în sus ca să pescuiască. Adică concluzia este, oricât de lebedă ai fi, tot cu fundul în sus îți cauți mâncarea și toate ele au același fund. Zilele astea am avut iarăși un progres important. Am terminat trainingul pe care a trebuit obligatoriu să-l susțin pentru a primi, e ca așa o țădulă, orice unitate care urmează să aibă echipamente pe gaz trebuie să aibă un om responsabil de exploatarea acestor echipamente și pentru asta legislația prevede că omul respectiv trebuie să treacă un training de exploatare a echipamentelor. Pe cine să pot eu numi dacă nu pe mine? Așa că a trebuit eu pe mine, prin ordin, să mă numesc persoană responsabilă. Am făcut trainingul. Apropo, mi s-a părut foarte necesar acest training, foarte binevenit. M-a ajutat să înțeleg multe chestii și despre parametrii spațiilor dedicate echipamentelor pe gaz. Mi-ar fi plăcut să fac acest training cu mult înainte și despre cât de des aceste echipamente trebuiesc verificate și despre faptul că gazdașii n-au voie să aibă acces în camera respectivă și despre scurgerile de gaz, că de fapt gazul nu are miros, el este tratat cu odorizant special ca atunci când se întâmplă vreo scurgere să poată fi depistat. Mai scurt, foarte multe momente utile pe care le-am primit în acest training. Și odată ce am trecut acest training, m-am adresat la autoritățile de aici, din Coșnița, Coșnița Gaz, care mi-au conectat contorul de gaz astfel încât să putem deja testa cazanul, toate instalațiile. A fost specialistul de la pompieri, care a verificat spațiile, s-a asigurat că totul corespunde conform legislației și mi-a făcut documentele necesare, așa că un moment care poate ar suna birocratic, dar mi se pare foarte necesar pentru că e vorba de securitate, a fost depășit și n-a rămas decât să testăm sistemul de gaz. Îngrijorarea mea este că etajul 1 a fost făcut de o echipă și etajul 2 de altă echipă și acum echipa care a preluat proiectul trebuie să se asigure că ceea ce a fost făcut până la ei funcționează, că totul e ok, pentru că aici urmează pardoseala toată să fie cu încălzire. Noi nu vom avea calorifere în pensiune, respectiv trebuie să ne asigurăm înainte de a pune pardoseaua, înainte de a pune parchetul, că totul funcționează. Casa deja a fost zugrăvită. Miroase bine. Simți cum miroase? Miroase bine în casă. Casa a fost zugrăvită deja. Dar ce văd eu acolo, Gicu? Ia stai un pic. Văd acolo ceva și nu înțeleg ce e asta. Este umezeală? Asta este umezeală. Și mie asta nu-mi place.
Oricum e bine că casa trece prin mai multe perioade de anotimpuri ale anului, ca să o testăm și să vedem ce momente sunt nu bune. Eu cum am să-i trimit prorabului chestia asta și am să-l întreb ce știe el despre asta. Poate noi nu avem voie să călcăm aici. Puteți vorbi? Da, puteți vorbi? Da, sigur că vorbi. Da, spuneți-mi, vă rog, aici pe terasă, dar și aici s-a întâmplat că nu înțeleg? El și-a fost acoperit cu terasa cu ceva? Nu e acoperit cu deloc, eu am dat jos. Dar și s-a întâmplat? Dar pe unde-i tăt teracota? Teracota-i jos toată. Dar unde? Că nu văd. Dar e jos, ia câteva acolo, sub pelicul trebuie să pun. Dar... Dar păi spuneți-mi care-i problema, măcar... Eu înțeleg că de-am... Iarna o stat acolo, văd de golită, turnată, toate, da? Mhm. Și e ploi, văd din soare, văd la bani. Așa. După acolo nu-i condens, acolo chiar străbate, umezeală, bine. Deci asta și înseamnă că trebuie să faceți hidroizolare la cubic? Dar de ce n-ați hidroizolat deodată? Bine, hai. Pa, pa. Eu scos tot teracota de aici. Umezeala așa din casă, ai văzut-o? Da. Și nu mi-a spus nici un cuvânt. Ia că eu speram deja. Dar eu ziceam, hai să urcăm pe terasă, să stăm frumos. Eu când am văzut, eu mie nu venea să cred. Ei, Gicu, eu de fiecare dată îmi zic, mâini, picioare sunt, sănătate, parcă este. Hai să înregistrăm episodul, că asta a răsărit acum și nu după ce a fost terminat șantierul ăsta. Eu de fiecare dată când mi se întâmplă de astea, de fiecare dată îmi spun trebuie să fie ceva bun. Trebuie să existe ceva bun în tot ce se întâmplă. M-am grăbit, eu eram conștientă, dar e ca și... E ca cum poți să-ți placă să vii în natură și după asta să-ți lași baclașca de vin aici. Firesc, mie îmi vine să spun acum cel mai urât cuvinte oamenilor care procedează așa. Dar cu ce mă ajut pe mine că eu îi numesc cretini, idioți, animale, porci? Pentru că așa la noi de obicei sunt primele reacții. Eu încerc să înțeleg în ce mod eu pot răzbate la conștiința acestui tip de oameni. Care iată așa, îi place să stai la un focușor cu privirea spre Nistru, dar pe urmă te lasă așa ceva. Eu mă gândesc deja că n-o să mă stabilesc aici, am să fac niște panouri așa mai creative, ca astea care vin de la stat, nu fi porc sau protejează pădurea, pădurea este proprietatea statului.
De ce omul ar vrea să protejeze proprietatea statului? Nu, aici trebuie de mers pe căi mai... Trebuie să răzbați la sufletul omului care e ca asta lasă. Asta trebuie să-ți dai seama cam ce fel de suflet de om este, de ce el a crescut, iată așa. Iată așa. Ce s-a întâmplat în matricea lui când s-a format, că el consideră că asta este normal. Și acolo trebuie de răzbătut, la firul ierbii. Dar mesajele este din partea statului, protejează pădurea, pădurea este proprietatea statului. Ce aș putea spune acum, la distanță de 4 ani, este că, cu siguranță, dacă îndrăznești să mergi pe un asemenea proiect, care din toate punctele de vedere nu e rezonabil, nici financiar, nici tehnic, nici niciun fel, este, dacă mai aveți așa idei ca ale mele, să atrageți atenția la contactul casei vechi cu construcția nouă, acolo unde se fac conexiunile, hidroizolarea, ca să nu intre apă, rezistența pereților, ca să nu apar crăpături, să atrageți atenția la tot ce înseamnă termoizolare, pentru că nimeni nu-și dorește construcții frumoase, dar pentru care pe urmă să plătești grămăzenie de bani ca să le încălzești. Eu cred că noi în următorul episod o să povestim despre dorința mea de a face pereții cu lut în casa vechi și în ce s-a transformat asta. Tot ce pot să vă spun, că iată bună oară, chiar azi, când deja mi se părea că parcă o scoatem în capăt, descoper acea pată de umezeală fix în momentul de conexiune a construcției noi cu casa veche, ca să realizez că undeva există, se creează un condensat, probabil. Și acum a fost scoasă teracota de aici, care deja era pusă, și va trebui să căutăm soluții. Eu nu dramatizez, pentru că, din câte înțeleg, într-un proces de construcție, asemenea situații se întâmplă. Mi-ar fi plăcut ele să nu existe, dar poate măcar voi veți învăța din experiența mea, că eu știu că în Moldova foarte multe construcții se întâmplă neautorizat, fără un proiect. Se merge pe mâna unei echipe de constructori, a unui așa numit diriginte de șantier care își asumă prea multe lucruri, și apoi oamenii au probleme cu legalizarea construcțiilor, cu conectarea lor la toate rețelele. Sfatul meu sincer este: nu mergeți pe calea asta. Calea corectă este neapărat să apelați la un arhitect profesionist. Da, asta costă, dar credeți-mă, mai târziu o să vă coste și mai scump dacă nu faceți lucrul ăsta. Și neapărat să luați o autorizație, adică să mergeți cu proiectul vostru la responsabilul pe regiune sau pe sat, care să vă pună acolo o semnătură, să avizeze proiectul vostru, să aveți această autorizație cu care ulterior veți avea foarte tare nevoie să înregistrați construcția la cadastru, să o puteți vinde eventual dacă veți dori, să aveți toate actele în ordine, să puteți conecta construcția la gaz, electricitate și tot de ce veți mai avea nevoie. Tot ce aș mai putea adăuga aici e că ideea inițială din proiectul Andrei Vatamaniuc, ea a rămas în picioare. Au survenit anumite schimbări pe interior pentru a optimiza spațiile, pentru a avea spații de depozitare, pentru a lărgi bucătăria, pe care eu mi-am dorit-o întotdeauna mare și cu geam spre grădină. Deci anumite chestii au fost schimbate. Dar să știți că asta nu este glumă, pentru că în momentul în care tu îți dorești ceva să se lărgească, din altă parte ceva se îngustează. Și atât momentele astea de conexiune, mișcare, extindere, ele trebuie făcute cu foarte, foarte mare grijă, pentru că de ele depind
atât de multe chestii în lanț pe care eu doar ulterior le-am înțeles. Acestea fiind spuse, sper că v-a fost interesant și în următorul episod o să vă povestesc cum de la un proiect pe care deja era pe foaie, într-o aplicație care îmi permitea să navighez, eu deja îl vizualizam, un proiect care a fost autorizat de arhitectul principal al regiunii, am pornit să facem fundația și a început pandemia. Ne vedem într-un nou episod la Doi Holubași. Adică eu când aud, când nu mai pot o leacă, eu îmi amintesc de tine. Eu nu știu cum asta lucrează și DC, dar așa lucrează. Mulțumesc, Cicu, mulțumesc. Și eu sigur că și Nat Albert are punctul în care e poate spune că eu nu mai pot. Tu ai putea cumva să descrii punctul ăsta, cum el arată pentru tine? Dacă n-aș mai putea munci, că atâta timp cât pot munci și pot face rost de resurse financiare ca să acopăr numai potul, atunci cred că ar fi pentru mine foarte dramatic. Cât am putere în mâini, în picioare și mă pot scula dimineața la 5 ca să filmăm acest episod, ca să merg la muncă, să muncesc până noaptea târziu, să mai fac bănuți, atâta timp e posibil, tot nu pot.